Ultimul ceai de Mircea Dinescu. Întâi ți se dă corpul doar ție cu chirie până pricepi că sute de locatari în el, penibili ca o gloabă ce intră în fierărie, care vrea dintr-o potcoavă să-și toarnă un inel. O să te joci o viață de-a butlerul cu lordul, ce-ți hăituiește vulpea pitică sub buric, te duci la spițerie că te trimite cordul, să iei anticolivă și prafuri antidric, o să-ți păzești vezica și o să te închini fățarnic când treci pe lângă sfânta boală de plămâni, și țucălar, și moașă, și bonă, și paharnic, o să-ți petreci la groapă ciolanele auguste, cu morga unei rude sosite din Shanghai, și ori năvăli săracii pe tine să-ți guste esența translucidă din ceștile de ceai. Ce tristețe elegantă, ce plâns melodios!